oboseală. Stana, hai să dau și o pune cu condilurile astea. Știi că nu-mi place lingușeala. Destule, Nica dragă. Nu faci jocorii așa. Hai, dă-mi îmbrățișoare de împăcare. Apucă-te de lucru, fată dragă, și încetează cu prostile. Șerfoaică ce ești. De n-ar fi ea, de mult m-aș fi reîntors eu la statul meu, de unde m-a dus doamna Nichifor. Că nu-mi prea place mie zău pe aici. Dar pentru sureaua mea mai mare stau și rabd. Dragă, Stănuța, aud să-ți spun o veste bună. Doar vrei să-mi urci plata? Zău că bine ar fi. Nu. O veste mai mare. Doar e o veste mai mare, nu pot să-mi închipui. Ascultă-mă. Ce vreau să spun? Tocmai ce-am primit de la poștă niște scrisori care mă vestesc că o să am niște oaspeți la ziua numelui meu. Atât? Oaspeți? Păi nu avem noi oaspeți adeseori. Numai ieri s-a dus unul. Sau mai bine zis, l-au dus. Pentru că el nu știa nimic de sine când îl așezară în căruță. Ei, nu așa oaspeți să așteptăm noi acum. Dar aștept domn mari. Fi oameni ca noi. Apoi eu primi cum o știi noi mai bine. Tocmai despre asta vreau să vorbesc cu tine. Dar eu să-i primesc. Ba, ci numai să te învăț cum să vorbești cu ei. În ce privește limba, dar te vei înțelege ușor cu ei. Dar este vorba de titulatura lor. Asta trebuie să o înveți. Ce să învăț? Dacă-s doamne, o să zice fiecăruia doamnă, și dacă-s domnul, o să zice fiecăruia domnule. Nu. Să știi că domnii și doamnele mari au câte o titulă asta. Drept ai. Și eu am auzit că în loc de a zice fiecăruia cu tărăia și cu tărăia, ziceau numai bebitorul și trăgăul și toți înțelegeau. Ei, nu de asta e vorba, bă, fată, ci de titulatură cu cinste. Să știi că domnii și doamnele mari au mai multe titule, mai mari sau mai mici. La noi vor veni domni și doamne de tot felul. Așadar, nu poți să zici la toți aceeași titulă, că cei mai mari s-or supăra, iar cei mai mici. Așadar, trebuie să facem diferență mare. Celor mai mari să le dăm titule mai mari, celor mai mici, mai mici. Apoi eu titula mai mare nu pot să-mi închipui. Să-i spunem, dar înseamnă-ți bine. Ca să începem de la cel mai de jos. O știi pe Tarchenia Superbul Pianescu? Cunosc, cum să nu cunosc, fată de plugare ca și mine. Doar că ea a învățat carte. Așadar, din cauza că ea n-are nicio diregătorie, îi vei zice numai doamna. Înțeleg. Așadar, domnul Justinian, lui domnul Justinian și domnului Sempronescu le vei zice domnișor, fiindcă ei sunt fii de domn și tinerii nu se supără de această titulă. Mai apoi vor veni surorile Iludian, iar lor le vei zice spectabile. Spectacole. Spectacole, măici. Spectabile. Spectacole. Spectabile. Cred că totuși voi ghici. Sfecule. Sfecă. Ascultă. Spectabile. Ei, vezi, iată că știi, griji să nu-ți iasă din minte. Acum să te învăț altă titulă. Numai să pot învăța, că de-a fi ca așa grea ca și asta, nu mă leg. Următorul domn care va veni la noi se numește domnul Jeronim Mobilescu, cu soția lui, Julia
Movilescu și fiica lui, Bond, Cleopatra Movilescu, lui să ridici Magnificența, iar soția lui, Doamna Magnificența. Cenția! Ascultă-mă cum zic eu. Magnificența! Clinția! Cropoflinția! Putri genunchi! După mine! Magnificența! Ah, foarte greu! Foarte greu cuvânt! Nici moșul de strămoșul meu n-a mai auzit așa titulă! Ei, dar să știi că mai ai una să înveți. Dar nu face vorbă multă, că mai bine ți-o înmulți plata. Numai învață titule oaspeților mei să nu pățesc rușine de tine. Dacă ar fi timp, pentru așa ocazie m-aș fi dus la oraș să iau servitoare. Să nu am timp. Așadar, 2 titule știi. Numai una ai să înveți. Apoi treacă, ducă-se, voi învăța când este și pe aceea. Să aud cum sună. Următorul oaspete se numește doamna Ioana Cicarescu, soția fostului judecător de la cel mai înalt tribunal și fiica ei Virginia. Lor să le zici ilustritate. Ilustrată! Ilustritate. Ilustrabilitate! Nu-i bine. Ilustritate. Iutisticate! Nici acum nu-i bine. Din capul dacă nu bine, sănătate bună! Eu nu mi-ai bate capul să învăț titulele tale! Mă faci să mă scoat. Măi, măi, Stana, după ce s-or duce oaspeții noștri, ți-o da voie 3 zile și 3 nopți să dormi. Scoate-mă acum din rușine și învață titulele oaspeților noștri. Mare truda, dar pentru un preț așa bun, haide! Zi, dar după mine, stai că care scrisoare. Zi, dar după mine. Ilustritate. Ilustritate! Ei bine, ia să fiu. Dar atâta nu-i de ajuns. Mai trebuie să învăț vreo titulă? Nu! Nu! Fă-i cu mine ce vrei, bate-mă, trage-mă țeapă, odată cu capul, mai multe nu învăț! Nici nu trebuie. Ce am să fac, dar? Tot ce poftesc este să-ți schimbi numele. Să-mi schimb numele? Din Stana să mă fac Bostana? De ce? Nu mi-e rușine cu el. Dar unei servitoare nu îi se cade să se numească Stana. Așadar, cât timp oaspeții vor fi la mine, tu vei fi Jana. Da, de vremuri am ajuns. Ca românului să-i se facă rușine de numele său. Ei, ție dar și asta pe voia ta. Numai de nu uita că de azi înainte mă cheamă Jana. Ei bine, ce-i răspătiți așa? Acum mă duc, am și alte treburi. Dar tu du-te și te pedește, că oaspeții vor sosi curând. Da, da. Bine a zis bunica mea, Dumnezeu să o ierte, că oamenii niciodată nu pot ști ce are să-i aștepte următoarea zi. Iată, nici eu azi, nici prin gând n-am visat să-mi lepăd eu curatul și frumosul meu nume românesc, Stana, și să mă fac Jana. Parcă-mi și furnică prin urechi. Of, dar îmi și titularele celea multe. Doamne, fabră și ferește, că mi se rupe limba în ele. Iar să ne mai zic odată. Of,
dimineața. Creștem, înflorim și vântul tomnatic al morții ne trece dintre cei vii. Oh, dar ce gânduri spusumărâte sunt acestea? De parcă n-aș fi încă tânără, de parcă n-aș fi încă fericită. Da, eu sunt fericită. Am un tânăr care mă iubește. Oh, Aureliu mă iubește. Dar mă tem că dânsul mai întârziu mă va găsi prea monotonă. Mă tem că dânsul își va pierde interesul și atunci... Bună dimineața, Veronica! Aureliu! Veronica, iartă-mă să-ți spun dumitale o vorbă sinceră, dar nu-mi place să te văd așa de tristă. Ești tânără, deci ești menită de a fi pururea veselă. Sau nu mă mai iubești? Veronica, spune până nu mai e târziu! Veronica! Aureliu! Dragă, dacă sunteți? Aiu de multe n-a rămas fără efect. Oh, deci ați fost la munte? Cum vi s-a părut? Părea frumos. Munte Marisian. Iarman. Este nimic mai frumos decât a vedea soarele răsărit. Ce vedere fracantă. Frapantă. E un numero cam suflet poetic. Și pentru că în veci n-am mințit niciodată. Da. Și mie de asemenea îmi place dimineața la Seara e tot așa de frumoasă. Seara este așa de frumoasă când apune soarele de după munții care scadă picioarele în râurile tudulente. Undulante. Îți pare că ai părăsit lumea și că ai zburat într-o altă lume mai frumoasă, mai spectaculoasă, tocmai Atoclon. Helicon. Dar draga ta și nu mă mai compromite cu vorbele. Bună ziua, doamnelor! Ce frumoasă ești! Da. Oh, dragă! Veronica. Am decis aici la voi să facem o mică pauză. Foarte bună idee! Fiica mea și-a exprimat încă de mult dorința de a vă cerceta. Dar Jeronimo vine scundei. Acesta ne-a lăsat aici la dumneavoastră pentru că are niște treburi cu lucru, știți? Cu niște oameni vașnici. Ei, înțelegem. Bine, dar ce stăm să ne așezăm să mă loc? Nu este nimic mai frumos decât prietenele trăiesc în armonie. Armonie. Ai dreptate, bună mea Roxana. Nu trebuie decât să ne iubim cu sinceritate. Și atunci buna relațiune niciodată nu se poate conturba. Draga mea. Poate ar avea o inimă atât de nobilă ca și a ta. O să nu dea scăderi mari. Să vă spun numai un exemplu. O știți pe Virginia Cicarescu, fiica Serhigiului pensionat. Da, dragă, eram împreună la pension. Știi, dragă Veronica, ce fata aceasta? E mai mult decât să nu pot conteni, ea nu spune adevărul. Doamne ferește! Dragă, când trăiam împreună la pension, însă era o fată foarte educată. S-a strămutat director. Ei, De când a ieșit din pensionat. Auzit ai povestea ei cu un ofițer husar. e foarte picant. Își vă povestesc. Spune cum era îmbrăcată. Adăună-ți, o văzut pe promenadă. Bine ați venit la noi. Ți-am fost datoare cu surpriză.
Și aș dori să te rog un mic lucru. Să-mi oferi un post pe undeva, ca să pot trăi mai ușor. Dar eu spune mai întâi, la ce ai dumneata aplecare? Cea mai mare aplecare am să fiu o doamnă mare care nu lucra nimica și totuși are atâta avere încât nu poate să-l pesească pe tot parcursul anului. Și mai am și alte întrebuințări care toate îmi definesc o carieră pentru care aș fi bună. În primul lucru, pot încurca atât de bine lucrurile curate, încât nimeni nu le poate descurca. Păi, aș fi bună eu de avocată și mai pot dormi minunat și neîncetat, încât n-aș fi eu bună de inspector școlar. Mai ai și alte calități bune? Da, pot lua bani de la oricine. Păi, n-aș fi tocmai bună eu de judecătoare? Dar nu la noi în țară. Mai pot scoate de urnele, dar nu a lucra nimic. Nu-mi place lucrul deloc. Și mai pot tăcea ca peștele. Păi, ce ziceți? N-aș fi tocmai bună eu de deputat! Așadar, acum știu tot ce-ți place și tot ce poți să faci. Dar ea spune mai întâi ce nu-ți place. Multe, de toate, dar mai pe sus de toate, nu-mi place de a lucra. Asta nu este încă sunt bună de președinte. Nu mai place să mărturisesc că nu știu multe. În schimb că știu de toate. Păi, n-aș fi eu cea mai bună pentru doctoreasă. Modeluri de acestea avem noi cam multișoare. Dar văd că ești o femeie iscusită, te pricep la multe. Voi căuta să-ți capăt un post printre prietenii mei. Voi fi foarte recunoscătoare. La revedere. E cam frustrată, dar femeia are minte. Virginia! Oh, ce mai faci, amice? De când nu te-am mai văzut? Îmi pare bine că te văd. Dar cum mai trăiești? Ești însurat? Da. Tocmai stau în prag, răsfățini. Primește felicitarea mea. Desigur, e tânără, frumoasă. Da, nu mai zic. E domnișoara Virginia. Eu, asemenea, mă aflu între aceeași pozițiune care te afli tu acum. Primești și tu felicitările mele. Hei, iată-ne doi oameni fericiți. Ești tu de plin fericit? Eu însumi m-am pus această întrebare de mai multe ori. Și răspunsul? Niciodată n-am putut să-mi răspund cu pozitivitate. Ce fel, nu iubești tu pe viitoarea ta? Ba da, dar mă tem. Dânsa mă iubește, însă mai târziu îi se va face urât de monotonia mea. Apoi va înceta a-mi iubi și aș deveni omul cel mai fericit. Eu nu cred că două naturi opuse nu pot trăi bine la oaltă. Nu cont. Eu pot să zic că consemnez cu tine. Dar cum? Raportul dintre mine și viitoarea mea e total opusul tău. Și mă tem că nu vom face o legătură. Tocmai așa ca mine. Ei bine, frate, noi trebuie să ne convingem încă înainte de colonie dacă într-adevăr suntem iubiți. Și dacă putem afli să sperăm totdeauna de către soțiile noastre. Și acum, spiritul meu e înclinat spre poezie. Iată așa am născut și tu un plan. Tu
se faci curții mese mele, iar eu se fac curții mese tale. Astfel, gelozia care vom târzi în ele va fi măsura cea mai potrivită prin care putem vedea amorul lor. Primești? Deși încercarea e cam periculoasă, o primesc. Cred că totuși rezultatul va fi bun. Da, haidem însă la dame. Spunem planul în mișcare numai decât. Da, ele se află ready. Aoleu, Doamne, la ce m-am ales? Dar titlurile, mâncarea la marul, nici de cum nu-mi intră în cap. De bună seamă voi greși. Vedea madamea mea cum îi va descurca. Nici numele meu nu mai știu. Apoi ține de încurcătură. Cum mă și cheamă? Stana. Ce neghiubie. Mai sus, Stana, mai sus. Pe mine mă cheamă Jana. De ce asta ăsta mă convinge că am fi o rochie aceasta nici de cum. Îmi place. Ia uite, mă mir pentru că e foarte frumoasă. Dar nici nu poate să fie dacă îmbraci dumitale. Ei, taci îngușitoare, ce ești? Vei vedea că și doamnele care ar veni vor fi de părerea mea. Dacă te-or vedea. Ei bine, sunt destule gata? Acuși. Ei, poți pleca? Nu mă trimite încă. Lasă-mă să mă bucura de rochea dumitale. Țicu, dar încă hainele de mireasă o să fii mai frumoasă decât o împărăteasă. Dar peste mult mai este oare nuta? Oh, iartă-mă, dar mie nu-mi place că au așa de mulți oaspeți. Ia uite, doar pentru că ai mult lucru? Ba nu, dar de când a venit omul acestea, domnul Aureliu te-a neglijat cu totul. De n-aș ști că te iubește, aș fi silită să disper de purtarea-i ciudată. Curioasă observațiune. Dar e adevărat. N-am să stă atunci. Domnul Aureliu așa de ocupat încât abia mi-a rămâne un minut sau două să vorbească și cu dumitale. Tu-te când începe a fi prea indiscretă. Nu lua în vedere o sinceritatea mea. Dar e adevărat. Aceasta a observat și dânsa ca Aureliu. Deja de 3 zile încoace m-a neglijat de tot. Și pentru cine? Pentru Virginia. Să mă fie șelatoare Aureliu? Să nu mă mai iubească? Într-adevăr, Virginia este un spirit mai ideal decât mine. Un naturel mai corespunzător lui. De asta m-am temut. N-am scăpat. N-am scăpat. Salut, ce ți s-a întâmplat? Nimic, mult am bine. Eu, dracu, sunt foarte necăjită. Dar ce ți s-a întâmplat? Nu-mi place să văd atâtea secături. Dar cum ai văzut ce unde? Aici, în casa aceasta. Când o văd pe Roxana în rochile sale bizare. Oh, dragă, eu cred că o femeie nu merită a fi bagiocorită când ești prea aspru. Nici de cum. Dar n-ai văzut cum se comportă? Dar ieri pe toate ne-a insultat. Însă nu cu voință. Nu crede. Însă cele mai multe dintre săgeți erau îndreptate spre tine. Spre mine? Da. Ea nu voiește că are deja mine, dar dorește să cucerească și pe mirele prietenei sale, adică pe Aureliu. Aureliu! Da. Și durerea, fără rezultat, Aureliu nu-i putut rezista. Iubirea lui pentru tine
s-a clătinat. Doamne Aureliu! Dar eu mai voi răzbuna? Cum? Voi împrânge ambițiunea Virginiei. Acum, uite, lasă-mă să lucrez cu mintea mea. Dar eu nu primesc nicio responsabilitate de... Crezut că pe mine mă interesează viitorul dânsei, pe când eu nu am altă dorință decât să excit gelozia și astfel să pot întoarce contra Virginiei și să-mi pot realiza scopul, umilirea Virginiei. Ea l-a sedus pe Aureliu. Ei bine, eu îl voi scoate pe Aureliu din mâinile sale și îl voi supune mie. Cu ce este ea mai tânără? Cu puțin. Și cu ce mai frumoasă? Cu nimica. Aceste cuvinte adresate lui Aureliu nu pot rămâne fără rezultat. În scurt timp, Aureliu va fi la picioarele mele să-i le transmit. Poruncește! Oare ce titlul să dau? Poruncește! Ilustrinitate! Ce servitare cultă! Așa îmi pare că titlul ăla acesta totuși nu e un lucru așa de greu de făcut. Mai decât să dai fiecăruia un nume mai mare decât ce se compete și pe toți ai împăcat. Iată o epistolă. Îi predau domnului tânăr. Înțeleg. Înțeleg? O epistolă să o predau domnului tânăr? Care este acela? La noi sunt acum mai mulți domni tineri. Voi ieși și cine va ieși în care, celuia voi da. Dacă nu va suna celuia, eu voi preda aceluilalt. Deci așa. Ia mai nimit, deci eu voi da. Mai am plecat să te caut. Pentru ce? Dar ilustriția ta te-a trimis să-mi oferi un post? Fere postul! Ferele se pun numai pe trăhare, iar postul, și mai ales postul mare, numai atunci e bun, când e trecut. Deci, eu un deci? N-am fost decât sunt pe lume. Bine, acum silențium! Nu trebuie să faci silă, uitați-vă și fără asta. Cel puțin, când vei ajunge doamnă mare, mă vei ajuta și pe mine. Da, da. Bine, ziceai că mă caută pentru ceva, dar ce vrei și tu de? Pentru ca să-ți dau această epistolă. Cine ți-a dat-o? Cine? Cine mai de magnificența sau nu știu care. Cine? Poate Ilustrisina sa? Nu, poate Maria sa? Sau nu, poate stabilitatea sa? Cine? Una cam așa. Una care umblă cam așa. Apoi fie dar e bine. Domnule? Un amor constant va recompensa apropierea noastră. Dacă vrei să știi cine sunt, uite-te la damele de astăzi, care va purta o floare roșie în păr. Deci, epistola nu e adresată mie. Tâmpita greșeala asta greșit. E adresată unuia din domnișorii tineri. Dar cel mai interesant, căruia? Și ambii au alese. Se vede că poate una din domnișoarele aflate acum la momentul dat se dă la un bărbat căsătorit. Ce-aș dori eu să fie fiica doamnei Movilescu sau poate fiica doamnei
Arcadiu s-a strămutat cu totul. Parcă amorul lui pentru mine i s-a strâns cu desăvârșire. Și pentru cine? Pentru Veronica. Ciudat, mi-au și bărbații câteodată. Ei bine, Veronica nu este de vină, dar Arcadiu. Știu, îi voi scrie o epistolă, dojenindu-l că mă neglijă și mi-o oferi pace. Dacă nu, voi primi curtenia lui Aureliu. Da, mă credeam. Poftim epistola. Predăm spectabilului. Iarăși o epistolă. Damele de asta de la oraș, precum se vede, n-au alt lucru mai bun de făcut decât a scrie la epistole. Cum să-i dau? Ah, spectibalul. Ce ăla? Ah, da, acum mi-am adus aminte bine când doamna mea mi-a spus că cineva pe numele Mobilescu este spectibal. Ah, ce bine că am așa minte bună. În locul meu o servitoare proastă ar fi putut face mare încurcătură. Haidem la Mobilescu sau cine mai fi? Trebuie să vorbesc. Îmi voi răzbuna. Așa, bagiocuritură, nu am mai pățit. Să scriu o epistolă de amor unui om și să mi-l desconsidere? Lăsată la sfăraga, râși în părul meu. O floare roșie în păr. Iată dama care am căutat-o. Dar asta nu e Virginia Cicarescu, ci fiica doamnei Mobilescu, Cleopatra. De ce mă privește? Cine știe în ce aventură mă va duce?
cine ești și ce vrei? Eu sunt femeia cea mai fericită. Ce dai din casa nebunilor? Ba nu, eu o să ajung o doamnă mare, cu avere și mai mare, care nu lucra nimica, pentru că nu-mi place lucrul de fel. Îți lipsește o doagă. Dacă îmi lipsea, nu puteam diferenția literele de pe hârtie. Te rog, explică-te. Să mă explic? Ai bine ce tu prima. De unde o ai? Na, spune cui este adresată. Dumneata? Uiți, cu cine vorbești? Hai, n-ai decât. Spune cui i-ai scris-o. Dumneata? Ești impertinentă. Deci așa vorbim. Ha, crezi că amorul luptă cu orice? Unor luptă și cu moartea. Alteori chiar și dacă acesta are deja aleasă. Și te-am crezut o femeie atât de cum se cade. Bine, bine, dar... Hai, și cum? I-a adresat unele domnișorii tineri, nu? Nu, de unde ai luat-o? Ha, vrei să mă faci proastă? Bine, ce te interesează? Ha, dar predicile de virtute, dar vorbele cele nespuse, dar ce va spune lumea? Toate ai uitat când ai scris aceste versuri? Bine, am greșit și iată, mi-am căpătat pedeapsa. Dar eu cred că ești doamnă și nu vei împărtăși în publicitate această întâmplare. În special mamei mele, nici o vorbă petrecută între noi două, nu? Sigur că da. Atunci, înapoiază-mi scrisoarea. Ce scuze, dar nu pot face acest lucru. Ea va fi cheița care va încuia buzițele cele tale picante. Dumneata, ești o nerușinată! Eu voi fi o binefăcătoare a societății. Nimeni de azi înainte nu va mai asculta istoriile tale compromisătoare. Și vom trăi toți în pace și liniște. Ei bine, ce vrei, bani? Spune-mi cât să-ți dau, spune. Na. Ce vrei, dar Spune lui maică ta sau lui taică tu să-mi ofere un post pe undeva. Și poate atunci mă voi gândi. s-a făcut. Ce profe bun a făcut! În curând voi primi un post pe undeva! Iată-mă și pe mine curcată într-o aventură la care nici nu am visat. Jana mi-a dus o epistolă de amor. Și că de la cine? De la spectabilă doamnă. Va să zică de la Roxanda. Zău că nu m-am așteptat la așa ceva de la ea. Să-i scrie unui bărbat căsătorit, adică soțului meu, femeia ce nu are pic de simț. Și să uite că și eu sunt aici la momentul dat. Mă simt jelată. Dar soțul meu n-ar fi în stare de așa ceva. Și fiica mea, îngeră într-un a venit să mă întâlnesc cu această Roxanda. Să văd de ce score pe aceea scris soțului meu. Să se teodă bărbați căsătoriți. Of, beata de mine! Bonjour! Bonjour! Mersi! Dar să vorbim românește. Respectată cum ai fi fost din partea mea, nu mai ești. Dar ce pentru Dumnezeu? Cum se preface fățarnică? Ce că dumneata, nesocotind morala și cuvința, ai alunecat pe un teren compromisător. Apoi e mare constituțiune, doar confuziune. Dacă îți cerei scuze, ierta mai ușor. Dar astfel, cer să-ți spun că purtarea ta nu se cade. Dar ce-am făcut? Te dai la bărbatul meu și acum încerc să ne găsesc fapt. Da,
noastră respectat atât de mult. Eu? Nu te sfii ăștia scrie epistola de amor unui bărbat căsătorit? Dumneata face insulă! Ba nu-ți fac nicio insultă! Ești un calumniatoare! Nu sunt nici un fel de calumniator! Dar ce-i? Ce s-a întâmplat între voi? Așa strigați? Încât turiști se opresc pe stradă. Nimic atunci. Nu, nimic. Ce un lucru foarte mare. Doamna aceasta, estimatorul meu și prietena mea, a îndrăznit până acum a mă batjocori. A spus că eu mă dau la bărbat căsătoriți. M-a făcut necredincioasă și a spus că am scris o epistolă de amor unui bărbat cu moiere. Mama, grozav! Liniștește-te, dragă. Lăsați-mă mă draia lateral. Până când voi regla eu chestiunea. Ei bine, ce zici, Lor? De ce să... Mă simt înșelată, chiar dacă soțul meu n-a făcut nimic. Dar să știi că ceea ce am spus surorii dumitale este un adevăr. Ce poți dovedi? Cu aceea că scrisoarea este adresată soțului meu. Geronimo Vilescu? Păi, dar el nici nu e aici la moment. Da, primind-o, am văzut că este adresată unui bărbat. Dar apoi mi-am dat seama că este adresată mie, pentru că altfel Joana nu mi-ar fi dus-o mie. Doar suntem soț și soție, avem același nume. Apoi cred că Joana nu și-a dat seama dacă e femeie sau bărbat care e adresată. Și așa a fost menită de a afla adevărul. Vilescu? Cum să nu crezi? Doar întreabă pe Joana dacă nu mă crezi. Joana? Joana? Jana! Cine ți-a dat? Ai o epistolă. Magfinicența, doamnă. Fiica mea? Și cu ei, tata? Deci, sunt spectabil? Lui Justinian? Și cu ei trimis-o? M-am încurcat și am dat doamnei Iubianescu. Păi, e femeie? Păi, m-am încurcat! Ce se întâmplă? Bine că vii. Justinian mi-a călcat în picioare onoarea familiei mele. Mai moderează-te, soră. Cred că se dă o mică neînțelegere la mijloc. Vreau satisfacțiune numai decât... Dar cel puțin până atunci descurcă treaba noastră. Da. Ai afirmat că ai primit o epistolă de la sora noastră. Adeverește, dar... Numai decât... Cine ți-a dat această epistolă? Joana. Titălă și eu nu ți-l pot învăța, dar atâta știu că fiica dumitare mi-a predat această epistolă. Minți! Să n-am parte de niciun ciocan de rachină dacă mint. E scrisoarea fiicei mele. Și cui a trimis-o? Mi-a zis să o dau spectibarului domn. Va să zică, Jana a greșit adresa neștiind bine titlurile noastre. Așadar, scrisoarea a fost numită Spectabilul domn Aureliu. Ei bine, demnitatea mea nu permite lăsa niciun lucru care atacă onoarea fiicei mele. Mai moderează-te, ilustrisime, doamnă, poate e doar o mică neînțelegere la un loc. Caută-ți de treabă și taci! Toți s-au încurcat și eu i-am învrăjbit pe toți. Spus-am că așa se va întâmpla. Vedea doamna mea cum îi va descurca. Eu mă șterg de aici. În așa stare încurcată n-am fost de când sunt! Toți s-au învrăjbit, toți vor să se bată! Ce? În zadar am încercat să-i împac! Toți sunt foarte mânioși!
vorbi de niște epistole. Uza! Știi tu ce încurcătură a fost între oaspeții noștri? Asta e o poveste lungă. Povestește pe scurt. Nu pot, că sunt de tot încurcată. Încurcătura mea a născut încurcătura doamnelor și doamnelor oaspeți. Eu am fost vestitul meșter strică. Doar ai făcut ceva măgărie? Ți-am spus din capul locului că nu fac din stare să învăț toate titlurile celelalte ciudate. M-am încurcat în ele și am făcut o încurcătură. Dar ce ai? Să-ți povestesc, Aru. Zi! Nu vreau! Bine că veniți! Ascultați și voi ce confesiune a făcut Jana! Așa mi-o fate steață. Nu prea. Cum așa? Așa că mă cam ustură pielea. Parcă ar presimți bătaia. Deci căpătau, dacă nu mi scoate treaba la care... Ce-ai făcut? Spectabilă, domnul, mi-a dat o epistolă și mi-a zis să o predau respectivului domn. Eu însă, neștiind bine care ce titulare, am încurcat adresa. I-am dat-o doamnei Magnificenția, adică doamna Mobilescu. Însă greșeala mea a făcut mult rău. Acum doamna Magnificenția, adică doamna Mobilescu, e toată foc și pârjoală. S-a mâniat rău pe ei lui Titrică, crezând că aceasta ea a scris epistola mintă soțului, care nici nu i-a mai întâmplat aici. Și de unde știa ea că e epistola mintă soțului? Și acum vrea să te bată, pentru că ce? Ea a trimis epistola soțului ei. Domnișoară, mi-a scris o scrisoare? Da, și acum mama ei aflase de scrisoare menită soțului, dar nu logodnicului și toată înfuriată. Păi e femeie, ce are cu... Păi i-am încurcat! Și acum mama ei, doamna Cicarescu, aflase de scrisoarea menită soțului ei, dar nu logodnicului ei și este foarte înfuriată și îl caută pe domnișorul Aureliu. Iată, doamna Movilescu. Mai întâi scrisoare de amor cu soțului, apoi fiica fără pic de sens. Și cine? Am mai fost încă la una poștaș. Doamnele acestea și epistolelor. Ei bine, una e scrisă câte fiicii doamna Movilescu. Dar cealaltă cine? Cine i-au scris lui Aureliu și a capitat în mâinile doamnei Movilescu? Am spus celuia care mi-a dat-o, că e de la domnișoara Ruxandra, adică doamna Magnificența sau Spectabilitate, pentru că nu am știut bine titula domnișoarei care mi-a dat-o. Deci am probleme din cauza unei epistole. Și e domnișoara Virginia. Minți! Și acum mama ei, doamna Cicărescu, aflase de scrisoare trimisă bărbatului ei și nu logodnicului ei și vrea să-l caute pe domnul Aureliu și este foarte furiată. Iată că glumești la deală. Cu toate acestea, trebuie să-mi dai o explicație. Când ți-am propus gluma de a excita gelozia mireselor noastre, am avut încredere în sinceritatea ta. Dar se vede că m-am înșelat. Arcade, trebuia să-mi dai satisfacțiune. Și mie! Că ți-ai bătat onoarea familiei mele! Ai compromis pe fiica mea! Duceți-vă la domnișoara Veronica, de să vă putea desluși. Da!
în spital și ceilalți stau să se iei de cap. Spuse-mi că așa se va întâmpla. Care făcărații! Am umblat ca să capăt un post și iată, m-am ales cu nimic. Acum trebuie să alerg și să explic mamei sale de unde am luat scrisoarea. Dacă nu voi reuși să mă explic, voi ajunge în lumea cealaltă. Atât de tare nu dorește maică să se afle ceva rău de fiica sa. Pută situație. Nici eu, Bajanic. De ce sunt în lume servitori atât de proști? Și să nu mă pot răzbuna pentru că arma mea se află în mâinile ei? Numai de n-ar ști mama mea. Dar ea nu va ști. Căci doamna Tănescu mi-a promis că nu va spune nicio vorbă dacă îi vă dau un post. Și 10! Să-mi recapă de pistola. Ce bine că vii, draga mea. Și eu am vrut cu tine să pot conserva. Conversa? Dar ce ți s-a întâmplat? O avantgardă! Dar încă s-a auzit și cine a jucat în ea în rolul de frunte? Cine? Mama ta! Mama mea? Vorbește pentru Dumnezeu! Mama ta a făcut multe. Mătică, nu și-a permis să te insulte. Încă și cum a insultat? Mi-a făcut o piscină! Vinsu? Dar cum? A spus că l-am dat la bărbatul ei și că i-am scris o epistolă de amor. Păi tătica nici nu e la moment aici. Păi asta-i! Mi-a făcut o grozavă insulă! Da, și era acolo. Ce frumoasă e. Bine ați venit. Eu tocmai formulam un tribunal că am încurcat. Judecăm un proces că am încurcat. Cine este delinventul? Mama mea. Ce a făcut ea? Au pensat-o pe Ruxanda. Să-mi spună că eu am scris o epistolă de amor bărbatului ei. Și pe ce și-ai temeiat însă această îndrăzneală? A scos din buzunar o epistolă anonimă pe care le-a predat-o Giare. Și a spus că este a mea. Spune, ce va fi epistola mea? Eu că deja nu loc să fie dus-o lui Arcadiu. Eu de tot domnii Movilescu. Și n-ai recunoscut a cui este? Nu. Curiu. Ei bine, ce zic judecătoare? Trebuie să mă studiem. Da, sunt de părere că trebuie să ascultăm și pe delicventa. Stai aici. Pentru ce? Afli în fața tribunalului care tocmai are să decidă sentința în procesul dumitale. Da? Mami, ești acuzată din partea unei dame onorabile că ai ofensat-o, acuzând-o că a fi scris o epistolă de amor tăticului meu. Da. Am întemeiat-o pe baza unei epistole anonime și Jean mi-a spus că vine de la doamna Ruxanda. Dar a fost o greșeală la mijloc. Scrisoarea nu vine de la aceea. Cer scuze de la acea doamnă. Eu te iert. Eu propun să achităm această cauză. Și eu. Onorabil tribunal. Acuzata se achită, considerând mai ales faptul că și dama ofensată a iertat. Însă această cauză mai are și o urmare. Delicventul a zis că doamna Movilescu a primit o epistolă de amor. Ei bine, eu, ca soră și jertfă, vin să o acuz de nesinceritate, că nu mi-a împărtășit nicio vorbă din toată aventura aceasta. Vezi că totul este doar o glumă. O glumă pentru alții, care n-au nicio chestie în această chestie. Dar pentru mine este ceva foarte important. Delicventa să răspundă. Nu mă voi înjosi și a spune asta în public. Să se admită cererea. Doamnă, cine ți-a trimis acea epistolă? O femeie nu poate să compromite
toată femeie, e ajutor reciproc. Da. Tot ce s-a descoperit de cursul acestor dezbateri rămâne secretul nostru. Nu mă voi înjosi până compromite pe nimeni. Eu propun să uităm. Și eu. Dar eu votez în contra și să aflăm a cui scrisoare e. Pe mine nu mă interesează. Dacă tu doar o cunoști, nu-i așa? Ruxanda! Ce vorbe! Păi și a cui e epistola aceea? E scris. Doar glumești. Nu cred să fie cu putință ca o mireasă să scrie epistolă de amor unui om străin. Mulțumesc de această presupunere binevoitoare. Într-adevăr, n-aș fi în stare să scriu o epistolă de amor unui om străin. Aceste șire au fost menite mirelui meu și doar Jana a încurcat adresa, ducându-le în loc lui Arcadiu, doamnei Movilescu. Ioba deja. Dacă e așa, declar pe deliber achitat. Încă nu, onorabilă instanță. Pentru ce, mami? Mai am și eu o cauză de achitat. Să auzim. Acuz o domnișoară de aici că a scris epistolă de amor unui bărbat logodit. Eu cred că această chestiune nu este de competență acestui tribunal. Sunt de părere că trebuie să facem tuturora dreptate. Eu nu sunt curioasă. Doar pentru că o cunoști? Virginia, ce insultă! Arată-ne, doamnă, scrisoarea. E bine, eu am scris-o. Nu cred să fie cu putință ca o femeie să scrie o epistolă de amor unui bărbat străin logodit. Fata mea stăpârâtă, mă faci de rușine! Să știți că epistola n-a fost adresată mie, doar din greșeală mi-a ajuns. Știm deja, ești femeie. Nu are ce cata o epistolă de amor de la o altă femeie la tine. Ioba deja la eu, părcătițele. Vrea să zică, iarăși o constițiune. Zilei Domnului că m-a scăpat. Bine zici, nimic altceva decât o confuziune. Epistola n-a fost venită niciunea din domni, nu? Cui a sunat aceea? Nimănui? Eu, pătra, dacă mai e un pic de rușine, adevărește-te. Acasă e puțin mai rău. Să spun sau să nu spun? Mai bine să spun, să scap cu pielea curată. Vorbești? Vorbesc! Epistola a fost făcută ca să nimerească mâinile domnului Stinian! Mâinile domnului Iuspinian! Istoria se încurcă de minune. Ce aventură interesantă! Nevinovată, da? Mă voi vedea! Putatul! De acasă! Nu mai pot! Să mergem! Eu? Câș! Am vrut să capăt un post, iată! M-am ales cu nimic, n-am noroc și pace bună! Visul meu cel frumos, de fi o doamnă mare! A zburat și eu am rămas cu nimic! Ce? De ce te faci așa tare ca și câinele cu ala în cap? Tocmai tu ești de vină de tot ce s-a întâmplat! Din cauza ta am ajuns la zapădele
Voastră domnie mare! Nici acum ce cârceam am făcut! Fugi de aici, că te vine cuvânt! Marș! Cu Aureliu și Arcadiu a descurcat. S-a adeverit că epistola Virginiei nu a fost menită lui Aureliu. Dar cu ceilalți nici de când nu am putut. Toți sunt foarte mânioși și vor să plece îndată. Joana se vede că e stamă. Iată că din toți să-și e rămas bun. Uite, soră, am dorit să petrecem seara asta la o altă, dar împrejurările mă silesc să plec îndată. O, și eu trebuie să plec numai decât... Nu mai rămâneți. Nu se poate. Mi-ar părea foarte rău. Dacă nu voiți să rămâneți la ziua mea onomastică, faceți-mi bucuria să rămâneți la sărbarea logodirii fiicei mele, cu domnul Aureliu Justinian. Stimate doamne, logodna nu se va face. De ce? Am observat că eu și domnul Justinian nu vom putea fi împreună. O să zic că nu mă mai iubește. Am observat că eu și dânsul nu vom putea fi fericiți. Așa că eu mă retrag. Și cred că îi voi face o plăcere. Dar, domnișoară Veronica, răceala mea păruta a fost la început dată din cauza lui Aureliu. E drept, domnule Sempronescu. Drept. Frumos! Așadar, dumneavoastră doar ați bătut joc de noi! Oh, va să zică dumneata nici nu mai stimat, Da, nici nu mai iubit! da. Oh, prea bine! Deșteptată acum, mintea sănătoasă mi-ordonă să rup cât mai repede, până ce nu e prea târziu, toată legătura pe care am avut-o cu dumneata. Eu nu mai voi să fiu mireasa dumitale. Nu, totul a fost numai o glumă. Am zis, Ce glumă e cu rasele asta fetelor? eu nu glumesc, nici eu. Dar domnișoara Veronica are dreptate. Răceala mea părută a fost la început o joacă, dar după a devenit ceva serios. Deci, Veronica, eu n-aș fi în stare să te iubesc. Cu toate acestea, domnișoara Virginia, rolul care mi l-a dat domnul Aureliu a fost la început o joacă, dar după a devenit ceva natural. Deci vreau să te întreb dacă îmi dai mâna. Ce vei răspunde? Eu voi accepta.
Da. Curioasă surprindere, dar... Zica? Fie după voința voastră. Și eu vă binecuvânt. Mireasă pentru mireasă. Așadar, în onoarea duble și triple sărbări, veți rămâne pe seara la mine. Așadar, să petrecem seara toți împreună! Mare confuziune! Confuziune! Am căpătat un post! Chiar acum, prima înștiințare că sunt numită prim onorariu titulariu vice-adjunct de practicant în Cancelaria Comitatului. Nu voi avea nimic altceva de făcut decât să aprind tutunul vicespanului. Pardon și grație! Eu am făcut toată încurcătura! Dar nu-i de mirare! Cu atâtea titule, oricine s-ar încurca! Pentru ce nu vă numiți neted domnule și doamnă? Of, nici acum nu le știu! Ilustribili! Of, of, nu s-aceste de capul meu!